Mergeți pătrăgeți. 7. Cu oile din Iana, ți feți anda se le hođe. Le dune. Adu. Cato. Le donè da qua. Și le veți na. Le adunea din ora tutti. Tutti di no, ancora. 7.000 de oi. Cum că? Când veți știți zimea? O ți-ai minte de ele? Tu ce Fatto ai? di cenao quando sveci. Ți le adunară tutti oile astumțăna. Sto zire casa, per esempio, alzare ne schenti. Ia lăsară ne scenti un'ora. Alzare. Cât ia lăsară? Vă dau suti? Da, sute, ce sute, alzare cum sapea. Că femeie mare. Că avea femeie mare acel. Și lor reteto neseră și lor 7.000 de oi și ia lăsară 500. Stum se lascia. Una giù, tutto. Una ziua. Știi feți elor, Dopo Dadu? una giù, perché da qua eram caglia, dopo fuggire tu monte. Una fuggire fecem da qua, ce fuggim eram to fere, che noi tu levan. Vin ne betum luna dit bilok, da son fuggim marza. Schmacht, after se de zimi vine na poi. Le adonare tutti dopo. Le adunară tutti. Nu-i de asta, da. Acel om ți lor 7.000 de oi. Ți feți? Ce vezi, allora și-o băgară burc, muri. Hapsi, ție burci, bă hapsi, noi și burci. Capsi. Câțe? Che fuggi de misele da pace, cai. Dus, zurusi, iude, de zurața da bă. Sì, ma tu bătut de minte și nu vedea ce făcea după. Și lor... Câți ceniți avea acelor, Dadu? Cai? Câți picurare avea acel? Ce sprind, vei? Ce sprinți? Cinci cărvanar. Cinci cărvanare, va. Cărvanar cu mulehă ce lucra. Ți lucra goală tineș. Tines. Tine, la una hubită, sunt așa. Veți. Oi, cap. Acel era cenicul din Oiana Mahă. Acel era îmbretul. Avea așa. Nu, că era îmbret. Nene. Bret, ți se cheamă, tu? Cenuc. Cenic. Bret, cam Mahă. Nu știu cum e bret, nu știu cenic, Dadu. Acel era Mahă tutută Albania. Tutută Albania, el era pota. Și nesără coi și lostesără de la ghinul. Fețără na. Și ori și ficiohul băgară capsi. Și ficioha lui. Și ficiohul lui. Și el alanț, doi alanț. Dormire că tot după. Scosără de cât acolo, i-a dus câte mizuchei. Fumeia hamase tuți. Nene. Niți. Doi, Cora și Miha. Și el măratul te... Cora și Mihu vină după alții. Și dapoi a dat el bătut de minte. Și el bătut de minte măratul și luară după așa acolo, tu burcu de... Tu hapsi de vlona. Tu hapsi de avlona, muria cu nunt. Acum nu. Nu se știe nici osul, nici ceva. Nu se afla ceva din asta. Ce se află? Ca știi eu îngroparea măratul. Ca știi la rugarea vă vărtrau. Vai lu de drăși la cheni, ca știi. Ca știi după. De alți mari ceniți, da, ca era. Știu că din Oiana era mai mare. El era pota. Dar apoi ca era? Era Jărcăniuțe. Jărcăniuțe. Cum e chema? Ți-ai în minte? Era tot Jărcăniutul. Câte numai avea el? Acela nu avea multe. Mai hima din Ndina. Mai hima. Vă țin e. Vai avea, Care altul era, Dadu? Acel iul avea oile Jărcăniutul. Era coce, morsitul, cu nispulile. Cu nispuli. Din Iana? Ndina Yiana era morsi, mătăreile ale morsi. Ce este ța mătăreilea? Nu știu, dar nu e limestecă zbocă. Pe limba noastră de aligoală, nu știu altă limbă mine. Nu știu mine altă limbă. Acum știm o să facă. Mățăie se chema Ahiu. Ahiu, cât să nu luzeți Ahiu, nu știu. E cu nume Ahiu. Așa le zicea atunci. Iulia avea? Acolo le sredea coțeși. Munții sus. Munții sus. La cai munte era, ma 7.000 de oi tora ius le adună, mă arată. Cate unul avea areul lui, Care te-a lăsat tu și nu? Care i-a lăsat, Nu i-a lăsat, dar se aproape ca o câte sinul, câte norul de greu. Nu. Că ți-o sfugea, o scăpa, nu o sfugea, Cum fugi fotobașul? Așa fugi. Așa fugi, mă, nu avea 7.000 de oi? Nu avea acel. Acel cât avea, 500? Una în ei? Acele le avea, mă, nu era lui, era stratorul. Era statul, Nu era de lui. Și fotobașul fugi câte grec, dar m-a fugit de câte servii din oră.
Nu știu, le braș zicea că fugiscă pe te. Tu servi. Albasan? Tu Serbiji in stvari, njeć da poja tërkura di këta o. Da poja. Di për gjosin Ma je dinër tako duke. Serbia je tako. Ako tërkurej. Ako tërkurej? Le braș că pe tare după geană. După Giana și apoi sturare këtë greku, shkima. Apoi vine roți. Mare. Altă vă istorie rëndetu de acej ani de acej marje. Alte nu știu tu. Alt pikurar. Zarkanjotu, Ndina Dino Yiana, alt. Alt nu știu tu. Avea. Nu cenjemi. Avja răspândiți? Aceea Eu cu lemba. Aceea camanița. Acej era kamanic. Aici era ota. Aici era mamaha. Eu cu lemba le zico. Ne, dat solina. Era aici, era cu 500, cu 700 era aici. E, nici figurați.